Cetatea blestemată, partea 14-a. Nu mai stărui pe lângă Titus, știind că va fi de prisos. Nu se putea însă resemna să o vadă pe Vaști devenind prada perfidei ei dușmance. Hotărâ să încerce orice pentru a împiedica această nedreptate. Puțin mă interesează pergamentul și făgăduielile lui Cezar, își spuse el. O voi salva pe Vaști de cruda soartă care o așteaptă, chiar de-ar trebui să plătesc pentru această faptă cu viața. Spectrul descărnat al foametei domnea ca stăpân asupra Ierusalimului. Încă din prima zi a asediului, prețul alimentelor crescuse într-atât, încât o baniță de grâu se plătea numai puțin decât un talent, 4 până la 5.000 de franci. Iar de îndată ce împresurară romanii orașul cu ziduri și făcură cu neputință orice legătură cu exteriorul, nici pentru de 10 ori 10 talanți n-ar mai fi putut căpăta un pumn de boabe. Din toate părțile se înălțau strigăte de adâncă neliniște. Glasuri jalnice cereau pâine, însă cerul deasupra capetelor lor era de bronz. Dumnezeu care făcuse să plouă mana asupra străbunilor lor rămânea surd la tânguirile deznădăjduite care umpleau sinagogile. Chiar aceia care avuseseră prevederea de a aduna provizii nu erau siguri că le vor putea folosi, căci zeloții la pândă intrau pretutindeni unde adulmecau ceva de mâncare și aplicau chinurile cele mai groaznice nenorociților care refuzau să le dea puținul rămas pentru ei și familiile lor. Vaști și mama ei erau printre rarii locuitori ai Sionului, feriți până atunci de incursiunile acestor teribili zeloți și trăiau cu teama permanentă de a-i vedea apărând în fiecare clipă. Erau singure cu micul Arad, deoarece Miriam concediase servitorii încă de la începutul asediului, prevăzând foametea. Vaști se simțea atât de nenorocită încât se întreba uneori dacă nu greșise neascultând de sfaturile Sfântului Episcop Simon, care o îndemnase să fugă odată cu creștinii din această cetate blestemată. Chinurile erau pricinuite totuși mai puțin de foame decât de sentimentul că pierduse complet afecțiunea mamei ei. Miriam se purta cu ea cu asprime mereu crescândă și nu înceta să-i reproșeze că era creștină și prietenă a romanilor. Dar te iubesc, scumpă mamă, mai mult decât pe toți creștinii, altfel nu i-aș fi urmat eu la Pela, unde aș fi acum în siguranță pentru a rămâne cu voi?" Mama ei părea să nici n-audă acest argument plin de justețe. Vărsa un val de înjurături și blesteme împotriva lui Crispus, care prin faptele ei eroice se făcuse aproape tot atât de urât în ochii iudeilor ca și Titus. Dorind să evite orice discuție cu mama ei, Vaști nu răspunse nimic. Ieși din cameră cu inima grea și se duse să arunce o privire micilor rezerve care scădea repede. Puținul care mai rămânea, un pumn de făină, câteva smochine și stafide, nu putea dura decât câteva zile. Și apoi, cele două femei se mulțumeau cu câteva înghițituri pe zi, pentru ca micul Arad să nu sufere prea mult. Avea atunci 5 ani și era adorat de sora sa, mai mult decât de mama lui. Copilul nu se putu împiedica să observe cât de puțin mâncau ele. Este vina romanilor," îi răspunse Miriam furioasă și adăugă. Spune, blestemei pe roman Dumnezeu." Băiețașul repeta ascultător aceste cuvinte. Spune și tu, Vaști," zise el apoi, întorcându-se spre sora ta. Însă Vaști, convinsă că romanii nu erau decât niște instrumente în mâinile lui Dumnezeu, clătină cu tristețe din cap, atrăgându-și asupreș, prin atitudinea ei, o nouă explozie de mânie a Miriamei. Femeia aceasta arțăgoasă părea să simtă o plăcere răutăcioasă să-l ațițe pe copil împotriva surorii sale. Aruncă atâtea cuvinte jignitoare sărmanei Vaști, încât aceasta fugi plângând din cameră. Curând nu mai avură la rândul lor decât teribila perspectivă de a muri de foame. Timp de 2 zile, mama și fiica postiră dând lui Arad puținul care le rămânea. Pe când copilul mânca, Miriam îl urmărea cu niște ochi în care strălucea o poftă nebună care o înspăimânta pe Vaști. Mama aceasta denaturată părea gata să se repeadă asupra hranei copilului ei pentru a o înghiți ea însăși. A 3-a zi copilul trebuie să postească și el. Întrebările mâhnite și suspinele lui făceau să crească chinurile Vaștiei. Dar unde să se ducă pentru a găsi un ajutor? Prietenii și vecinii lor ar alunga-o fără cruțare. Probabil că nu stăteau nici ei mai bine și chiar dacă mai aveau încă ceva provizii, desigur că n-aveau să se lipsească de ele pentru Arad. N-aveau ei propriilor copii la care trebuiau să se gândească mai întâi. Vaști privea așadar neputincioasă și cu inima sfâșiată suferințele și jalea frățiorului ei. Cât despre Miriam, părea să se fi dezinteresat complet de copil.
foarte slăbită și ea nebunită de lipsa de hrană, parcurgea fără încetare, cu pași slabi și nesiguri, toate încăperile casei, inspectând fiecare colțișor, scotocind cu atenție fiecare scrin, uitându-se chiar și pe după mobile, în speranța de a găsi ceva, orice, în stare să-i potolească măcar pentru un timp, cumplitele chinuri ale foamei. Însă cercetările ei erau zadarnice. Seara Arad, după ce plângea îndelung, adormea de oboseală și de suferință. Vaști cădea uneori și ea într-un somn înfrigurat. Visa atunci că lua parte la o spețe desfătătoare, apoi se deștepta tresărind și o durere interioară și zvârcolitoare o readucea repede la groaznica realitate. În dimineața zilei a patra, Arad trezit de vreme reîncepu gemetele-i jalnice rugând-o pe Vaști să-i dea pâine. Aceste tânguiri copilărești o umpleau de o durere de nedescris. Va trebui oare să asiste nepăsătoare la moartea lentă a acestui copil adorat? Deodată, un fior de bucurie o făcu să se cutremure toată. Aruncă o privire rapidă în jur și văzând că mama ei nu era acolo, îngenunche lângă pătuțul copilului și murmură: "Nu mai plânge, Arad, culcă-te și stai liniștit, mă duc să-ți aduc ceva de mâncare." Liniștit de această făgăduială, băiețașul tăcu. Traversând camera alăturată, Vaști o văzu pe mama sa ghemuită într-un colț cu capul pe genunchi. Îl ridica auzind-o trecând pe Vaști și o urmări din ochi, dar fără a pronunța niciun cuvânt. Fără a întreba măcar de copil, părea să fi devenit nepăsătoare la toate, să fi căzut în starea aceea în care trupul și sufletul istovite se lasă pradă în tăcere ultimilor îmbrățișări ale morții. Trupul mai tânăr și mai viguros al tinerei fete rezistase până atunci mai bine, dar curând n-avea să mai fie nici ea în stare să se țină pe picioare. Avea să fie și ea silită să se așeze într-un colț pentru a se lăsa pradă chinurilor agoniei. Nu spuse nimic mamei ei. Ce ar fi putut spune? Cuvinte de mângâiere și încurajare ar fi părut o batjocură. Urca a nevoie scara și ajunse pe acoperiș. În urmă, cu câtva timp, Arad adusese acolo o bucată foarte mare de pâine pe care voia să o fărâmițeze pentru păsărele, împiedica să-și pună planul în practică, ascunsese pâinea sub un olan și o uitase acolo. Mai era oare acolo? Avea ea să o găsească? Da, era. Tare ca piatra însămuiată în apă putea să fie o masă bună pentru Arad. Simți o poftă aproape de neînfrânat să o ducă numai decât la gură și să o înghită pe loc. Însă gândul la Arad o reținu și îi dădu curajul eroic de a rezista ispitei. Ascunzând pâinea într-o cută a rochei, coborâ scara și trecu iar prin fața mamei ei, care a țintit din nou asupra ei o privire rătăcită, pierdută în gol. Sub această privire înspăimântătoare, Vaști se simți înduioșată. O luptă se dădu în sufletul ei. Făcea oare bine să ascundă mamei descoperirea sa? Nu avea și ea dreptul la o parte din bucata de pâine. Da, dar dacă în rătăcirea ei din lăcomia ei punea mâna pe toată bucata, ce avea să devină Arad? Îi făgăduise. Ce mare avea să-i fie deznădejdea. La acest gând, Vaști trecu repede în camera fratelui ei. Arad se întoarse și o privi cu neliniște. Se repezi la el. "Privește," șoptia, "bucata asta mare de pâine e tare, dar o voi muia în apă și o vei mânca." "Nu vorbi, dragul meu," adăugă ea temându-se ca mama lor să nu-i audă și să înțeleagă ce se petrece. "Stai liniștit, o vei avea curând." Când pâinea fu de ajuns de moale, o întinse lui Arad, cuprinse iar de o poftă furioasă să o înghită ea. Copilul apucă bucata de pâine și mușcă cu o plăcere care ar fi înduioșat și inima cea mai aspră. "Mănâncă încet," murmură ea, "altfel îți va face rău." Abia pronunțase aceste cuvinte și îi scăpă un țipăt de pe buze. O mână se întindea între ea și copil, o mână lungă și osoasă care apucă bucata de pâine și o strânse cu furie. Arad, dându-și seama că îi se răpea masa, vârâ instinctiv unul din capete în gură. "Dă-mi-o!" strigă Miriam, tregând spre ea cu atâta putere, încât îl ridică pe copil din pat. Arad ținea bine cu dinții și cu mânuțele, în cele din urmă pâinea se rupse în două. Miriam înghiți partea ei cu lăcomie, cu o mulțumire dureroasă la vedere. Vaști privea scena aceasta îngrozită și tremură. "O, mamă, cum te-ai putut purta astfel?" Arad, speriat, se lipea plângând de sora sa, care se silea să-l mângâie. "Bănuiam eu asta," spuse Miriam cu glas aspru și cavernos. "Ascundeți merindele pentru a vă sătura tu și cu Arad, iar pe mine, mama voastră, mă lăsați să mor de foame." "Nu, mamă, nu-i așa. Vrei să nești ce am văzut? Arată-mi ascunzătoarea." "Nu există." "Atunci de unde-ai scos pâinea asta?" Vaști explică însă zadarnic. Miriam rămăsese încredințată că Vaști avea undeva prin casă o rezervă de provizii și declară că începând din clipa aceea avea să-i supravegheze cu atenție toate mișcările. Și așa destul de slabă, Vaști se simți pe punctul de a leșina sub impresia acestei scene îngrozitoare.
Cu toate acestea, din dragoste pentru Arad reuși să se înfrângă. Indignarea împotriva mamei ei se transformă într-o milă profundă. Fusese și ea, ca și Miriam, grozav de ispitită să mănânce pâinea lui Arad, dar fiind mai tare, reuși să reziste. Cu toate suferințele din oră în oră mai cumplite, Vaști se silea să-și ia un aer vesel și să-l distreze pe Arad pentru a-l face să uite foamea. Îi aduse jucăriile și se juca cu el. Se duse să caute pergamen, cerneală și un stilet și îi făcu desene. Îi istorisi povești și îi cântă psalmii preferați pentru ca el să-și poată alătura vocea sa mică de-a ei. Însă psalmii aceștia îi amintiră tinerei fete serile atât de fericite, petrecute pe acoperiș alături de Crispus și deodată, nemai putând rezista, se lăsă pradă durerii și hohoti amarnic. Arad, văzând-o pe sora sa plângând, plânse și el, apoi chinurile foamei se făcură iar simțite și reîncepu cu gemete și cu strigăte mici plângătoare să ceară pâine. Dă-ne de mâncare din proviziile tale, porunci Miriam. Din păcate, mamă, n-am absolut nimic. Atunci caută hrană într-un chip sau altul. Și glasul ei răgușit deveni și mai gutural. Vezi că suntem pe moarte, copilul și cu mine, și totuși stai aici leneșă, nepăsătoare, fără să faci nimic pentru a ne veni în ajutor. Eu nu pot ieși, sunt prea slabă, tu ești mai în putere decât mine. Du-te în oraș, trebuie să existe pe undeva de mâncare. Fă în așa fel încât să ne aduci. Ia bani, bijuterii, cingătoarea ta de aur, cumpără, cerșește, fură dacă e nevoie, dar nu te întoarce cu mâinile goale. Vaști gândi că foamea tulburase mintea mamei ei și o nebunise. Să cutreiere orașul pentru a găsi pâine, să ofere oamenilor acelora înfometați aur și bijuterii în schimbul unui pumn de mâncare, era o nebunie. Acela care avea pâine ar da o are în schimbul unei averi. Și iată că deodată, tot chibzuind, își aminti de cineva a cărui favorită fusese întotdeauna, Iohanan ben Zacai, atât de binevoitor, ale cărui două fete erau din copilărie prietenele ei cele mai bune. Da, se va duce acasă la ei, în Nofel, și dacă mai aveau ceva merinde, îi va ruga în genunchi să-i dea și ei puțin pentru Arad. Îmbrățișând copilul cu patimă, îl întinse pe pat și ieși pentru a-și îndeplini misiunea atât de nesigură. Soarele l-a sfințit împodobea cu un nim de praf auriu partea de sus a cetății în clipa în care Vaști deschidea poarta casei, poartă care nu mai fusese deschisă de câteva săptămâni. Fu mai întâi puternic impresionată de tăcerea ciudată care domnea peste tot în împrejurimi. Strada era pustie, toate casele închise și baricadate. Ce tragedii tăcute, ce scene de groază se petreceau în clipa aceea, în spatele acestor uși închise, a acestor ferestre zăbrelite. Pătrunse într-o grădină publică, pustie în aparență, dar o privire mai atentă în jurul ei o făcu să zărească vreo 20 de chipuri omenești, bărbați și femei, copii grupați în atitudini diverse pe treptele sinagogii regale. Nu părură să remarce apropierea ei cu tot zgomotul pașilor care răsunau, ciudat, în tăcerea aceea de moarte. La vederea lor, Vaști se opri brusc, îngrozită peste măsură. Deși slăbise și ea nespus de mult, era grasă, în comparație cu nenorociții aceea, membrele lor numai oase, ochii cavernoși, pomeții ieșiți, tenul negricios, toate acestea le dădeau înfățișarea unor ființe ciudate, supranaturale, venite dintr-o altă lume. O expresie de spaimă de nedescris li se cita pe fețele trase. Era expresia unor ființe care n-aveau să mai zâmbească niciodată în lumea asta. Se adunaseră în locul acela pentru că de acolo puteau contempla templul adorat. Voiau să moară cu ochii lor sticloși ațintiți până în ultima clipă asupra maestuoaselor coame aurite ale edificiului de marmură albă, care în seara aceea pașnică și luminoasă se desprindea în toată frumusețea sa pe albastrul adânc al cerului. Deodată se auzi un zgomot care, îndepărtat la început, se apropia repede. Niște pași greoi răsunau pe lespezi, arme se ciocnau între ele, glasuri care vorbeau și râdeau tare. Toată această zarvă părea să profaneze solemnitatea tăcerii înconjurătoare. Curând apărură în capătul celălalt al pieții un grup de vreo 12 zeloți, făcând parte din grupul lui Ioan. Înfățișarea lor înfloritoare și veselă alcătuiau un contrast brutal cu grupul hidos care se înălța pe treptele sinagogii. Desigur, ei nu suferiseră încă de foamete. Pentru a nu le atrage atenția asupra ei, Vaști se ascunse după un stâlp. Când grădina redeveni tăcută, tânăra fată se strecura afară din ascunzătoare.
Șovăi o clipă îndrăbându-se dacă n-ar face mai bine să se întoarcă acasă. Se hotărâ să-și urmeze mersul încet și nesigur până la Ofel. Ajunse în sfârșit, fără alte aventuri, la locuința lui Yohanan ben Zakkai. Era o casă modestă situată într-o stradă cam retrasă, la fel de pustie și de tăcută ca și cele pe care le parcursese. După cum se aștepta, poarta era baricadată cu îngrijire. Înainte de a bate, trase cu urechea. Dinăuntru venea un zgomot care făcea să-i palpite inima de speranță și bucurie. Era după cum părea zgomotul pietrei de moară strivind grâul. Cu toată agitația ei, Vaști nu putu să nu remarce imprudența prietenilor săi. Cum îndrăzneau să-și macine grâul atât de aproape de ușă, acum când, dintr-o clipă, într-alta, zeloți lacomi și brutali puteau trece pe stradă. Ciocăni de câteva ori sfios în ușă, zgomotul încetă numai decât. Mă iau de sigur drept un zelot, murmură ea cu un ușor râs nervos. Bătu a doua oară, apoi a treia oară, fără a primi vreun răspuns. Atunci își spuse numele ridicând glasul. Tot niciun răspuns. O tăcere de moarte domnea în toată casa. Vaști se dădu înapoi până în mijlocul străzii și de acolo își întoarse privirile neliniștite spre deschizătura zăbrelită de deasupra porții. Nu se vedea nicio figură cunoscută. Mai așteptă puțin, nimeni nu apăru. Făcu câțiva pași ca pentru a se îndepărta. Apoi reveni și-și continuă îndelung plimbarea prin fața porții, bătând din când în când cu disperare. Dar fu un zadar. Trebuie în cele din urmă să se încline în fața evidenței și să-și dea seama că locuința aceea, altădată atât de primitoare, avea să-i rămână acum închisă. Nu-i mai rămânea decât să plece. Dar cum să se întoarcă acasă cu mâinile goale? Niciodată nu va cuteza să înfrunte privirile pline de imputare și de deznădejde ale mamei ei muribunde, privirile lacome și înfometate ale micuțului Arad, care se aștepta să-și vadă sora revenind încărcată cu bunătăți. Rătăcea fără nicio țintă, cu pași înceți prin străzile și piețele orașului, la lumina palidă a stelelor. Din când în când întâlnea un grup de schelete cu ochii sticloși sau trecea pe lângă vreun cadavru sau vreun nenorocit în agonie. Și în mod inconștient, picioarele obosite, creierul gol, urmări mereu de același gând, o aduseră înapoi în cartierul Ofel, înspre locuința lui Yohan ben Zakkai. Se opri însă uluită la câțiva pași. Poarta era acum deschisă larg, fusese spartă cu ajutorul unui drug, care mai zăcea încă pe prag. Dinăuntrul casei ieșau strigăte de durere ale unui bătrân. Mai suciți puțin membrele, comandă un glas aspru, un zelot probabil. Îl vom face noi pe bărbosul ăsta să mărturisească unde și-a ascuns grâul. În acea clipă răsunară niște țipete ascuțite și pătrunzătoare de la catul de sus. Erau fiicele lui Yohanan, care îl chemau pe tatăl lor în ajutor. Cu inima înghețată de spaimă, Vaști o luă la fugă, atât cât îi îngăduiau picioarele slăbite. Alerga nebunită de spaimă la întâmplare, fără a se închisi de direcția pe care o urma. În sfârșit văzu înălțându-se în fața ei o masă întunecată care îi ascundea cerul înstelat. Era zidul Sionului, uriașă întăritură, care se interpunea între Roman și Victorie, între ea și Crispus. Ajunsese aproape de poarta dinspre vale, ale cărei împrejurimi erau păzite de un grup mic de zeloți. În vârful meterezelor erau santinelele de strajă. Vaști se retrase repede în umbră înainte de a putea fi zărită. Lângă poartă stătea Simon cel Negru. Un miros neplăcut și puternic îmbiba aerul înconjurător. Probabil pentru a-i combate efectele, Simon mirosea mereu o cutie cu parfumuri pe care o ținea în mână. Din când în când veneau de dincolo de zidurile cetății niște strigăte ciudate și dureroase, glasurile misterioase ale unor ființe omenești care sufereau. Strigătele acestea, aduse de vântul nopții, străpungeau inima tinerei fete ca niște săgeți, o umpleau de o teamă inexplicabilă. Mirosul infect, strigătele acelea din altă lume, ce puteau oare să însemne? Deodată Vaști, mânată de un impuls inexplicabil și irezistibil, ieși din umbră și, înaintând spre Simon, tremurând din tot corpul, îl rugă fierbinte în șoaptă să-i dea pâine. Pâine? Repetă zelotul uluit. Și pentru ce mi te adresezi mie? Pentru că tu ești atotputernic în oraș. Capitane, interveni unul dintre zeloți, recunoscând-o pe Vaști. Tânăra aceasta este din secta nazaritenilor, acelora care predicau fără încetare pieirea acestui oraș. În afară de asta mai e și fiica lui Iosef Trădătorul, care acum se bucură de mare cinste în sfatul dușmanului. Simon nu luă în seamă aceste acuzații.
Luând-o pe Vaști la o parte, o întrebă: "Nu ești tu aceea care l-ai primit și îngriji pe Crispus romanul?" "Da?" "Atunci vei avea o pâine." Oamenii procedează câteodată îndemnați de motive ciudate. Acesta era și cazul lui Simon. Smulgându-l pe Crispus de la moarte, Vaști făcuse, fără să vrea, un imens serviciu zeloților, deoarece scrisoarea tânărului determinase retragerea lui Cestius. Acesta era singurul motiv pentru care se simțea dispus Simon să vină în ajutorul Vaștiei. "Vei avea o pâine," repetă el. "Vei căpăta un coș întreg cu pâini." Vaștiei buimăcită nu-i venea să-și creadă urechilor. "Dar înainte de a te întoarce acasă, trebuie să mănânci, altfel vei leșina pe drum. Urmează-mă." Vaști ar fi preferat orice altă tovărășie aceleia a cumplitului Simon. O clipă îi trecu prin gând să fugă cât mai repede, nu îndrăzni însă, și fără a spune un cuvânt, îl însoți pe temutul ei ocrotitor până la turnul alăturat porții. Pătrunseră într-o încăpere în care se aflau 5 sau 6 soldați zeloți care jucau zaruri bând vin. Șeful lor le porunci să iasă, cu un ton fără replică, și se grăbiră să se supună. Simon oferi atunci tinerei fete un ciorchine cu stafide, o smochină și o bucată de pâine. "Asta-ți va fi de ajuns deocamdată," îi spuse el, "dar mănâncă încet, pune-ți frâu poftei, altfel te vei neca." A mânca, că mii de cetățeni mureau de foame. Actul acesta atât de necesar îi se păru Vaștiei profund egoist, cu atât mai mult cu cât hrana aceasta fusese poate smulsă cu forța unor nenorociți înfometați. Însă foamea fu mai puternică decât orice scrupul și, cu un ciudat sentiment de recunoștință și de repulsie pentru Simon, își începu masa, o masă care îi se părea de 100 de ori mai delicioasă decât mărețul ospăț al lui Florus. Totuși plăcerea era micșorată de mirosul neplăcut pe care îl remarcase încă de la sosirea ei. Terminând de mâncat, își luă inima în din și îl întrebă pe Simon care era cauza. "Se poate să nu știi," exclamă el foarte surprins. "Ei bine, vino cu mine și vei afla." Dornică de a se înapoia cât mai în curând acasă cu pâinile făgăduite, Vaști își regretă curiozitatea, totuși nevoind să-l jignească pe zelot printr-un refuz, porni în urma lui pe o scară de piatră în vârful căreia se deschidea o ușă. Păși pragul și se pomeni pe metereze. Simon îi întinse cutia sa cu parfumuri și o pofti să privească peste crenel. Vaști se supuse. Noaptea fără lună, însă nenumăratele stele ce scânteau pe cer o puteau ajuta să-și facă o idee despre ceea ce se afla sub ea. Era cu adevărat lumina potrivită pentru asemenea scene. La lumina strălucitoare a soarelui ar fi fost într-atât de înspăimântătoare încât nervii unei gingașe fete n-ar fi putut suporta să vadă. Aruncând pe deasupra meterezelor o privire jumătate curioasă, jumătate îngrozită, Vaști zări nedeslușit în fundul prăpastiei adânci numită Hannom, scăldată în umbră, grămezi de cadavre. Erau zeci de mii îngrămădite claie peste grămadă, unele peste altele, de la ultimele aruncate chiar în seara aceea până la scheletele înălbite, răspândind în jurul lor în beznă o licărire sinistră fosforescentă. Și lucru și mai respingător încă, din gaura aceea neagră și infectă, urca un foșne de aripi și niște plăznituri sinistre. Vaști se dădu înapoi îngrozită și mișcarea aceasta o făcu să zărească un spectacol mai impresionant, mai înfiorător. De-abia acum înțelegea de unde veneau vaetele acelea jalnice și misterioase. Dincolo de prăpastie, sub lumina rece a stelelor, se înălțau șiruri peste șiruri de cruci și pe fiecare cruce era răstignită câte o formă omenească. Pentru numele lui Dumnezeu, ce înseamnă asta? Volborosi Vaști cu o sforțare. Sunt dezertori iudei. Aceasta este primirea pe care le-o face Titus tuturor acelora care încearcă să părăsească cetatea. Și nu-i plâng, nu capătă decât ceea ce merită. Răzbunarea istoriei, răstigniții aceștia erau oamenii și fiii oamenilor care înainte cu 40 de ani strigaseră: "Răstigniți-l, răstigniți-l!" Și acum sufereau și ei aceea soartă, unii dintre ei pe Golgota, chiar pe locul unde fusese răstignită victima lor divină. Deasupra capetelor lor, pe cer, se întindea cometa în formă de sabie, sau n-avea ea mai curând forma unei cruci sortită să le reamintească cea mai mare și cea mai solemnă dintre tragediile înregistrate de istorie? Vaști simți că îi se învârte capul, un nor îi trecu prin fața ochilor, întreg peisajul înconjurător îi se păru că îmbracă o culoare roșie însângerată. Scoase un vaet sfâșietor care răsună în depărtare în tăcerea nopții. "O, Doamne, fie-ți milă de orașul acesta nenorocit!" Ceasul al 6-lea al nopții trecuse când Vaști ajunse teafără și neatinsă acasă cu un coș plin cu pâini sub braț.
Închise și baricadă cu grijă poarta, traversă repede gangul și curticica, apoi se opri o clipă pe pragul ușii de la parter, trăgând cu urechea. Se aștepta să audă slabele strigăte plângătoare ale lui Arad cerând pâine și se bucurase la gândul de a-i putea da numai decât. Așa încât fu dezamăgită găsind casa liniștită ca un mormânt. Arad dormea desigur, în afară dacă un gând teribil îi trecu prin minte și inima încetă o clipă să-i mai bată, dar nu, se alarma fără motiv. 2 zile de post, slăbind un copil de vârsta aceasta, nu-l putea omorâ. Desigur că Arad dormea, zâmbi cu dragoste, închipuindu-și bucuria copilului la deșteptare când avea să vadă tot ce adusese sora sa. Traversă camera întunecoasă și se îndreptă pe dibuite spre scara aflată într-un colț. La jumătatea drumului piciorul ei izbi un obiect. Se aplecă să-l ridice și simți că era un cuțit lung. Ori prima dată când traversase această cameră, cuțitul nu se afla pe podea. De asta era absolut sigură. Probabil că venise cineva acolo în lipsa ei. Mama ei fără îndoială. În definitiv, nimic de mirare ca mama ei să fi coborât la parter. Vaști se miră însă că ea folosise cuțitul acesta de bucătărie, când în toată casa nu exista nici urmă de merinde. Tânăra fată aruncă o privire în jur, ca și cum întunericul i-ar fi putut da vreo explicație și tresări violent. În întuneric strălucea ceva asemenea unui ochi care părea să-i supravegheze cu atenție fiecare mișcare. Apoi ușurată scoase un ușor râs nervos, constatând că ceea ce o speriase atât de tare nu era un ochi, ci pur și simplu o slabă luminiță în vatră, un tăciune pe punctul de a se stinge. Așadar, în lipsa ei fusese aprins focul în camera aceasta care le folosea de bucătărie. Dar atunci focul acesta, cuțitul acela găsit pe jos, ce însemnau ele dacă nu dovada că se pregătise o masă oarecare? Și în cazul acesta de unde își putuse oare procura Miriam alimente? După cele văzute în ziua aceea, Vaști nu putea crede că exista în oraș o singură persoană îndeajuns de aprovizionată, în afară de zeloți, pentru a veni în ajutorul semenilor săi. În loc să urce scara în grabă pentru a se duce la mama și fratele ei, așa cum avusese de gând la început, Vaști neplăcut impresionată întârzie în bucătărie. Presimțea o nenorocire și își spunea că acolo, în încăperea aceea, avea să găsească cheia misterului. Se apropie de vatra caldă încă, piciorul ei călcă pe o stofă subțire de lână. Era un mic veșmânt aparținând fratelui ei și după ciucurii care îl împodobeau recunoscu un caftan pe care l-avea pe el atunci când ea plecase de acasă. Pentru ce oare îl scosese mama ei și l-adusese aici? Foarte ciudat. Mai căută pe dibuite și curând puse mâna pe cingătoarea și sandalele copilului. Rămase o clipă nedumerită, buimăcită, apoi deodată a avut intuiția cumplitului adevăr. Un țipă sfâșietor îi scăpă de pe buze, un țipăt înfiorător care nu mai avea nimic omenesc. Teama pe care o resimți la groaznica descoperire o îngheță. Părul îi se ridică măciucă pe cap. O sudoare rece îi broboni fruntea. Ce erau toate tragediile care o îngroziseră pe drum în comparație cu aceasta? Se întoarse și urcă scara dintr-o săritură, excesul de durere dându-i puteri supranaturale. Intră repede în camera de dormit. Era întuneric, dar mai puțin decât jos. Lumina stelelor scânteia printre ochiurile zăbrelelor de la fereastră, desenând în umbră conturul obiectelor care erau cunoscute. Miriam, întinsă pe o rugojină în mijlocul camerei, dormea un somn greu. Vaști nu-i acordă de altfel nicio atenție. Toate gândurile erau concentrate asupra unei singure idei și, deși își dădea seama instinctiv că fratele ei n-avea să fie acolo, fugi spre pătuțul copilului. Era gol.